Salutare oameni buni, ce faceți? Numele este Gladiator și bine m-am găsit la un nou joculeț pe canal. Acesta se numește Creativers și eu zic că seamănă puțin cu Minecraft-ul, alții zic că nu seamănă, dar eu chiar zic că seamănă. Haideți să începem. Enter world name Gladiator. Parola a meu, nu vedeți. Bun. Un nou joculeț pe canal. Stați. Canal. Se zice așa. Advanced options, run defaults to restore, da. PvP disabled, ok. Explosive disabled, nu. Vreau explosive. Peaceful mode, ok. O să las pe peaceful mode. De fapt nu las. Ok. Gata. Și acum se creează lumea. Da, și-am uitat să vă zic. Cu o chestie din joculeț puteți veni de la nu știu, o lume la alta. De exemplu, asta o să fie doar primul joc, fiindcă o să joc și cu Andrei. Da, o să jucăm, putem juca și în multiplayer pe mapa unuia. Dar dacă vă duceți prea departe de teleportor, o să vedeți că sus este o bară unde arată unde arată nordul, estul, vestul, toate astea. Mai arată și unde-i soarele. Uitați cum arată jocul. Și mai arată și, uitați aici sus. Dacă vedeți sus este o bară, uitați. Acum mi arată W, adică vestul. Încolo este nordul, încolo estul și da. Bun. Deci aici acesta e teleportorul. Uitați. Doar alții pot. Uitați, vedeți? X-ul. X-ul mi arată unde e teleportorul. Bun, dar eu îl iau. Se numește Touchstone. Aici este... Habar n-am ce este. Pixie. Un porcușor, cred. Care îmi dă foarte mult damage și s-ar putea să mor. Dar pleacă-mă de aici. În sfârșit. Da, pielea aia mă ajută cu o chestie. Acum trebuie să găsim ciuperci. Uitați acolo ciuperci. Ca să le mâncăm și ca să ne revenim. Adică, deci în primul rând, bara cu roșu este viața mea. Dacă mănânc ceva, nu neapărat ciuperci, dar ciupercile sunt acum prima noastră chestie, fiindcă nu știu, cred că putem cultiva și alte lucruri, dar acum mâncăm ciuperci. Da, deci spune, nu cred că nu puteți spune că arată ca Minecraft-ul, adică uitați-vă și voi, tot cuburi. Numai că, după cum vedeți pe mâna mea din dreapta, am un fel de mănușă care atrage cuburi și le pune, practic. După cum nu v-am zis, în primul episod nu o să facem casa, doar vă arăt joculețul. Lăsați-mi în comentarii dacă vreți să-l continuăm. Dar eu astăzi o să fac 2 episoade că joc și cu Andrei. Deci am luat eu chestiile astea. Uitați, dacă vă uitați jos am o bară unde am toate chestiile. Deci iau eu chestiile astea, fiindcă astea mă ajută ca să fac un fel de crafting table. Haideți. Și bara, nu v-am zis ce-i bara galbenă. Bara galbenă atunci când apăsați pe Shift, deci apăsați pe Shift și mergeți, vă dă viteză. Deci, uitați, acum nu merg pe Shift, da? Și acum merg pe Shift. Se vede diferența, nu? Și practic bara aia e
nu știu, energia sau oboseala, ca să zic așa. Eu nu o folosesc prea mult, sau dacă o folosesc până la jumătate, nu mai mult. Bun, mai am nevoie de vines. Vines sunt... stai să vă arăt. Ia. Deci sensibilitatea la mouse trebuie să mi-o dau foarte mică. Moss, nu merge. Trebuie să găsesc la copaci. Perfect, piatră. Ioi, să nu-mi zici că ăla e coal. Ia, oare e ăsta coal? Coal node. Ok. Deci pentru asta ajută chestia aia. Aha. Da, eu am mai jucat înainte să filmez și știu unele lucruri și de-aia. Adică, după cum ați văzut în stânga, mai aveam o lume. Bun. Tot n-am găsit vines. Vedem. Dar nu găsesc de... ia uite. Da. În sfârșit, vines. Deci, practic, sunt chestiile pe care te poți cățăra ca în Minecraft. Deci eu vă zic, eu presupun că e un fel de Minecraft. Dacă voi... În fine, alții ziceau că nu e cu totul diferit. E un fel de... Gata. Și o să-mi iau folder. Nu. Ok. Aveam eu un loc, dar las că... Să pun aici. Și... Acopăr pe aici. Nu mai am. Ups. Bun. Deci, cred că mai avem nevoie de ceva. Da, mai avem nevoie de piatră. Era un zid de piatră. Uitați-l. Hai după el. Nu cred. Mai avem de făcut ceva. Mai avem de făcut chestia asta. Ok. Să vedem. Back. Cred că avem nevoie de 8 bucăți, dacă nu mă înșel. Ia, hai să luăm 10. Sau, nu știu. Da, lăsați-mi în comentarii dacă vreți să continuăm seria asta, fiindcă chiar mi se pare un joc destul de nice. Și adică am văzut acum doar începutul, să vedem ce putem continua. Bun. Adică, uitați, ne putem face și armură. Ne putem face, în fine. Da, deci, să vedem ce mai avem nevoie. Poțiuni, ia uzi. Mai am nevoie de un vine. Și iar trebuie să mă duc departe. Perfect. Dacă ajung până acolo, ia să vedem. Da, nu ajung. Am uitat că aici... Of, Doamne, de ce sunt atât de departe?
No.